Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Este episodul 2 și la ultimul videoclip am zis că azi mergem să minăm și să ne upgradăm armura, hammerul și ghiozdanul. Cred că cel mai bine ar fi să ne facem o găurică pe undeva pe aici. Cred că în partea asta să facem ar fi o idee bună. Stai cu un topor să-mi iau. Nu am topor. Aveam topor. Să facem aici găurică. Sopăm un pic. Facem un 3x3. 2. Și o să săpăm până la bedrock, cred, sau un pic mai sus de bedrock, ca să fie foarte ușor. Și săpăm, cum o să urcăm la final, habar n-am. Vedem. Dar acum să dăm un pic volumul mai tare, ca să auzim dacă este lavă pe undeva. Ca să nu facem vreo prostii și să cădem direct în lavă. Cum faci? Vreau să minăm un pic. Chiar vreau să ne facem, să ne dăm upgrade la armură, unelte, ghiozdan, hammer, chestii. Face destul de greu hammerul. Trebuie să spargem și asta. Deci am zis și ieri, mai zic încă o dată, și dacă aveți voi idei, trebuie să caut în mod care să aibă de asta cu lopată, să aibă și lopată. Ar fi foarte fain și v-aș mulțumi foarte mult pentru că m-am saturat să stau să caut în continuu, credeam că e o geoidă. Așa. Și ar fi foarte bine. Bun. Cred că m-a săturat să stau să sparg în continuu dirt-ul. Băi, dar chiar nu mai am aproape deloc. Hai să minăm cu... La vedem, poate minăm cu altceva. Am spart ceva. Nu înțeleg cum mai este până la vedem. O mină. Dăm pe aici, poate găsim diamante, chestii. Ok. Băi, deci să știți că am găsit ceva chestii. De fapt, voi folosi asta, cred că doar la... Asta, voi folosi... Asta de iron doar la... diamante. Păi da, ce este ceva iron pe aici, nu glumă. Bă, deja mi se sparge. Oricum mai fac câteva, dar nu cred că avem lemn la noi. Nu. Cum să nu-mi iau lemn? Ar fi bine dacă am găsit mai știu. Dați asta pe aici, că nu mi-am. Mai avem vreun... Nu. Nu mănânci pe...
Avem ceva. Fier. O să ne mai putem face lucruri acum. Dar nu cred că ne avem... Acum am găsit 3 gold. Sper să nu fie mult, ca să... Ăsta îl spar direct, așa. Nu ne-am luat lemn cu noi. Acum am folosit și pe ultimul. Restul nu știu că se poate lua. Sau nu. Bun, asta cumva. Bă, asta se sparge cam rapid. Totuși găsim niște lapis sau... Bă, dar n-avem bețe deloc. Deci să revenim când poate mai găsim ceva. Bă, deci avem să ne facem niște pickaxe-uri. Vedeți că e mult mai bună pickaxe-ul. Da, dar nu cred că e șansă. Ce e ăla? Ok, haideți să mergem și un pic în sus. Am văzut și niște desene acolo. Se de uit. Da. Și chiar o să iau acolo. O să vreau să-mi decorez un pic asta. E un pic cam tare sunetul, dar merge așa. Zis vreau să decorez și mai un pic asta. Eu zic că e de ajuns, dar le mai luăm pe asta și revenim. Revenim când ajungem acasă să luăm bețe și să ne facem. E bine 200 și ceva. Chiar e bine. Da. Am ceva chestii pe aici. Un băț am. Un băț și un lemn avem. Ok. Deci, revenim. Am ajuns și noi în sfârșit acasă. Vedem că roșiile astea încă cresc. Dar n-au apă. Să mâncăm un pic. Facem și backpack pe care aveam. Lăsăm și noi chestiile pe aici. Avem un iron backpack. Trebuie să facem jumătate. Să mai facem și noi, să mai luăm de aici niște cărbune, să mai facem câteva furnace-uri. Poate adăugăm și ăla cu Super Smelter. Dar s-a făcut câteva furnale dacă e. Avem 4 furnale. Ok.
Și punem și noi pe aici ăsta. Stați că avem pe aici smoker. Era să sparg toată casa. Dar nu, pe presiune-ul de la mobi. Da, ok. Deși nu s-au ferit. Muzică, vreme, muzică... Așa. Da, e mult mai bine acum. Încă se aude și mai bine la preț de tot. Ok. Ok. Ce avem de făcut acum? Eu știu că așa se făcea. Am revenit. Am avut o mică problemă. Și acum în sfârșit ne facem și dați un pic să facem și să punem și astea o leacă. Ca să ne putem face 2 hamere sau să facem mai mult. Avem destul pentru 2. 1, 2, 3. E destul de bun, cred. 3 atac. Este, cred că chiar la fel. 6. Ne mai trebuie un pic. 2, ne mai trebuie. Deci să fie clar, e la fel de puternic. Nu mai tocmai. Eu zic că ar fi bine să ne ducem să adunăm un pic de lemn, că e foarte important și lemnul. Ia, dacă faci... Da, nu-ți dărăm. Facem pe asta. Foarte fain asta că sparge și tot copacul. Să ajungem în partea... Avem și flori aici, dacă poate adăugăm și arme, nu cred, dar nu cred, niciodată. Păi, eu vreau să văd cum se face magnetul. Chiar vreau să văd cum se face magnetul. M-am săturat să stau în continuu să le adun eu. Vreau să văd magnetul cum se face. Avem aici niște chestii. Și căutăm magnet. Ok. Sau putem face așa. Și asta cum se face? Upgrade base. Bă, nu-l putem face deocamdată. Deci vine așa, după avem nevoie de diamante, da. E ăla că cam greu. Are raza mai mare. Pick up upgrade. Bă, asta se face mult mai ușor. Avem nevoie doar de foarte multă ață. Deci trebuie să găsim mineshaft sau ceva, orice. Așa că ar trebui să explorăm. Dar unde putem găsi mineshaft? Ce e asta? Thunderstone. Ok, nu știu, habar nu ce era. Thunderstone, cu ce mă ajută și ce fac cu el. Ceva, undeva unde să găsesc și eu niște față. Nu am pe aici. Cred că n-am.
Hai că sunt lăsat, șefule. Era să mor. Am dar să ne dăm încolo. Lavă? Era să intru în lava asta. Hai să luăm și ăsta. Este nevoie de el. Chiar este nevoie de el. Mamă, vine lava. Nu! Așa e bine. Acum, haideți să vedem. Căzut în mina asta, nu găsesc aproape nimic. Uite că pe aici este o continuare, ceva. Nu, muzica Minecraft. De ce? Lăsăm așa. Ok. Trebuie să oprim că nu se aude bine pe filmare. Vedem aur, lasă-l acolo pe ăla. Ăla nu e aur. E altceva. Bă, acum nu se mai aud mobii deloc. Și ce putem face să se audă mobii mai tare? Trebuie să dăm sonul la mob mai tare, dar n-am chef acum. Să mâncăm un pic. Bă, este ceva iron pe aici. Am nevoie de iron, dar am pus pe tot să se facă, deși nu am nevoie de el. Ce putem face? Da, vine la din spate, nu pot să stau pe loc. Văd ceva pe aici? Nu. Și acum să nu zici că este creeper-ul acolo. Stă creeper-ul, hai că am scăpat. Da. E GG. A, nu e GG, e bine. Am știut eu să fac o schemă. Schema C se numește. Schema C. Op, nu mai e schema C. Ajutor, ajutor, ajutor. Am văzut niște apă acolo, dar nu vreau să mă duc la... Chiar n-am chef. Da. Cred că trebuia să mă duc la apa aia. Rama. Ah. Doamne, trebuie să-mi pun full bright, că mai nu dau de fiecare dată când mor. Night Vision. Chestia asta vedeți și voi de Night Vision pe cărți de astea. Și aveți infinit. Dar nu prea e infinit. Dau remove. Și acum a dispărut. Ce putem face să luăm niște ață? Ață. Păi, dar nu știu dacă merge ferma aia de ață. Dar nu avem nici ață să facem ferma, asta e ideea, că am fi făcut-o. M-ar fi ajutat foarte mult ferma. Că aveam nevoie de backpack. De upgrade la backpack. Chiar trebuie să vedem o chestie, să găsim și noi. Dar nu aveam ață, că aș fi făcut foarte ușor ferma de string. Am mai făcut-o, știu cum se face, e foarte ușor, da. Revenim poate când găsim și noi câteva bucăți de ață sau mai multe bucăți. Încercăm să facem rost de 30, să zicem 28 de bucăți de ață, tot e foarte bine. Ar fi foarte bine. M-ar ajuta enorm de mult ca să găsesc și noi, s-a vorbit român. Să găsim și noi niște bucăți de ață. Eu era 28. Dacă se poate. Dacă se poate, nu că mi-aș dori să se poată. Și atunci, în stilul ăsta, revenim când... bă, nu-mi place. Iar putem lua scheletele. Nu. Deci revenim când găsim 28 de bucăți de ață. Cel mai bine. Și mai ajută cel mai mult. Din păcate am reușit să facem rost doar de 24 din cauza că am găsit un mineshaft și m-au omorât pe engine.
Da, ai. Și ce dacă mă omoră pe inginii? Nu mă distruge cu nimic chestia asta. Ok. Hai vedem cum să facem magnetul. Magnet, deci. Bun, avem nevoie de asta. Mamă, avem nevoie de întârpărluri. Ok. Asta. 1, 2, 3, 4. 4 fier. Ok. 4 fier, deci. Facem rost de 4 fier. 4 fier, 4 fier, 4 fier. Parcă așa era. Hop, hop, hop. Și în mijloc venea... În sfârșit am făcut și noi asta. Cu asta ce putem face? Avem nevoie de slime. Și câte bucăți ne-ar trebui? De slime? 1 pentru sticky piston avem nevoie, așa e. Foarte ușor, îl facem acum sticky piston. Stați o secundă. Bă, eu nu prea mă pricep cu astea cu recipientele și da. Ce avem nevoie deci pentru sticky piston? Bun, ăsta. Pentru un piston. Așa. Craft. Da. Deci vine așa. Niște fier aici. Dar mai veni așa. Un redstone jos. Stați un pic, revin imediat. Sper că așa parcă se făcea. Stați și... Băi, ce-am mai greșit acum? Bă, pe bune că nu merge cu piatră de aia, bă. Trebuie să folosesc neapărat de asta. Da. Și în stilul ăsta fac și eu un pic mai multe. Fac și eu 5. Merge 5. 1, 2, 3, 4, 5. Merge să fac 5, că o să mai am nevoie de ele. Ok. Acum vedem cum facem rost de slime. Bă, dar mă enervează prea tare. Trebuie să fac un pic mai multe de astea chesturi, că fac și eu 2, le pun pe aici. Am foarte multe prostii. Nu prea am ce face cu ele. Așa, pistonurile am nevoie de ele. Revenim, cred că, când găsim niște bucăți de slime. Asta ne interesează acum pe noi, practic, da. Bă, eu dacă găsesc 10 bucăți de slime, bă, eu sunt mulțumit. Eu sunt foarte mulțumit și e bine. Chiar sunt mulțumit. Bă, pentru că ești enervantă, hop, și hop, și hop. Nu-mi place de wood. Și primesc, bă, primesc mâncare. Ok, o să am nevoie de niște enchanturi la voi mai încolo. Ce caută lamă? Bă, de la tine am nevoie de pielea ta. Punem așa că mă enervez aici. Bun, nu merge. Ok, deci Bă, iar o să spawnate rângole. Revenim când găsim și noi 15 bucăți de slime sau 14, care... Ca să nu fac figuri acum. Deci revenim când găsim 14 bucăți de slime. Am reușit să fac rost doar de 11 bucăți. Foarte puțin. Am găsit un somn. Acum să vedem cum se făcea asta, că iar nu mai țin minte. Le fac pe toate că n-am nevoie de ele. Să mai fac altceva din ele dacă e nevoie. Și acum am nevoie de ăsta.
Nu. De magnetul. Ce avem nevoie? Pick-up magnet. Bă, ăsta îl facem ușor rău. Deci vine ceva de genul. Două ață. Niște redstone. Acum nu zic că n-am. M-aș fi enervat tare că dacă n-aveam. Și acum ce mi trebuie pentru el? Nu ăsta, așa. Ăsta știu ce cu el, da. Ăsta e mai așa. Ok. Nu de asta am nevoie. Ender pearl-uri. De unde facem noi rost de ender pearl-uri? Trebuie să aștept seara să vină ca să omor și endermani. Bă, pe bune că trebuie să stau, să revin din nou când găsesc toate chestiile. Mai bine stau și farmez chestiile înainte să... Până acum eu la chestiile să le fac cam câteva ore. Să adun 11 bucăți de slime. Ață. Da. Și chestie. Ok. Era să cad în groapă și nu chiar nu vreau. Stai, vreau să văd dacă aici pot să setez. Unde e... Nu, nu pot să setez. Da, nu pot să setez. Și ok, nu. Deocamdată nu. Ok, nu mă ajută. Deci trebuie să găsesc niște endermani. S-a făcut și noapte. Ai că e bine, rău de tot. Mai trebuie să reușesc să găsesc și eu. Trebuie să fac pick up. Timp. Ok. Da, habar n-am ce să face cu el. Da, nu știu ce să face cu el. Deci revenim când omorăm și noi câțiva endermani. Cred că am și văzut unul în partea aia. Da, am văzut unul. Deci revenim când reușim și noi să facem rost de chestiile astea. Am făcut rost de ele. Da, mă, da. În sfârșit. Nu avem nevoie de fier și lapis. Nu. De ce? De ce îmi trebuie lapis? Mai bine fac eu ăsta? Fac și eu rost. Hai să vedem cum folosim ăla. Avem culoarea albastră aici. Dăm un înconjur. Da. Venim aici. Facem așa. Și era ceva de genul, stați, fier, aici fierul. Și invers, ăsta aici. Ce mai ajută ăsta? Da, nu știu, îl păstrez acolo, colecție, îl punem și noi la muzeu. Îl punem pe aici.
Avem nevoie de... Ce avem nevoie? Deci de ce avem nevoie ca să facem lapis? Acum... da, chiar, bă, că aveam! Bun. Și ce-mi trebuie? Lapis... Ăsta. 2 înderparurile, astea 3 și un lapis. Bun, fier. Fier, rapid, fier. Până nu pierdem rețeta. 1, 2, 3. Hopa. Hopa, și ne trebuie să luăm asta de aici. Mamă, ce m-am speriat. Nu, chiar nu vreau să mă mai duc să... Și acum pentru ăsta ce am nevoie de el? Pentru ăsta? Băi. Și asta cum să... Da, deci e la fel de ușor. O să am mai multe chestii. În sfârșit avea magnet. Deci, uite. Ce? Cum se folosește asta? Bro, cum se folosește? Magnet into o rază. Păi și asta... Ceva chiar în... J-Bone Market. Bro, cum se folosește asta? Refuz să cred că am stat asta. Fac degeaba. Poate îmi fura ăla. No, deci refuz. Backpack size. Keep tab. Backpacks. Toggle color, da. Bun. Cum îi batem pește? Bă, cred că s-au adunat cam mulți. Trebuie să facem o ieșire pe aici. Ieșirea ilegală. Bun. Trebuie să îl bat și pe ăsta și pe ăsta. Acum să ne facem mai multe iron de astea, ca să putem merge la minat. Bun, mai am pe aici fier, ceva, orice, nimic. Câte blocuri ar veni? 5. Păi 1 las, 1, 2, da. Bun. Restul îl lăsăm așa. La vaca Saturno Celestre. Ok. Și noi ce trebuie să facem acum e să venim cu bețe. 4 bețe ne trebuie, exact. Atât. Ok. Ok. Hai să vedem ce facem acum. Tunica. Tunica vorbărica.
Până vedem, punem astea așa. Iron Hammer. Bă, astea le cam las acolo. Punem și noi astea așa, ne aranjăm un pic chestiile prin inventar. Ăsta îl punem aici, asta așa și pâinică, pâinică e acolo. Lemnul îl punem aici, că așa vreau. Și vedem cum ajungem în groapă. Avem o găleață, da? Fiți atent, vă arăt eu schema. Venim în partea asta, luăm asta. MLG, hai, vedem. Este MLG-ul sau nu? Ok. Bă, cred că nu prea ne-a ieșit MLG-ul. Și acum, din nou, efect, night, give night vision. Și acum pun nou. Punem așa și noi. Bă, hai că e bine. Eu... Hai că e bine, avem ceva apă pe aici. Bun, nu e bine. Bro. Trebuie să facem asta. Nu putem să lăsăm pe acest individ să ne scape așa. Vreau să-mi dea ghiozdanul ăla dacă se poate. Se poate? Eu zic că da. Bun. Niște bucățele așa. Avem nevoie, punem astea la loc pe aici. Bun, așa. Și acum dă-mi asta. Da, mă, da, mi-a dropat ghiozdanul. Foarte bine. Zic că avea disc în el. Nu, n-avea nimic, dar e bun un ghiozdan în plus. Punem și noi astea pe noi. Ne ajută. Bun, hai să restul le punem pe aici. Mai luăm și noi chestii. Deci este aici. Ok, nu o să-mi trebuie gira acolo. Eu o să-mi fac treaba, nu o să mai minez pe aici. Eu mi-am făcut treaba. Bun. Treaba mea care e acum? Și acum îi dăm în partea asta până găsim și noi niște chestii. Se duc direct. Da, n-am chef să sap. Ne ducem așa. Cred că baza o să fie în pământ dacă nu mă înșel. Cred. Wow, e bine. Ne refacem chestiile. Bun. Acum
Lapids. Poate mai era ceva pe acolo, că mai eram. Haideți să vedem ce găsim și noi. Ca să nu se spawneze monștri în spate. Ia, găsim și noi ceva pe aici sau? Gold. Gold e bun. Dăm upgrade la backpack. Da, nu o să stau să caut pe aici. Chiar nu o să stau să caut. Doar dacă mă pun să mă sui să iau asta. Să pun unde ăsta, unde ăsta. Ăsta să mi-l atragă. Ăsta și cam atât. Bun. Acum mergem înapoi. Sper că așa funcționează, că mă enervez. Și acum mai dăm înainte. Haideți măcar să dăm și noi upgrade la backpack până la diamant. Dacă altcumva nu se poate. Adică cred că avem să dăm upgrade, dar mai trebuie un pic gold. Am un pic acasă. Mai am nevoie de unul. Da, unul. Și ce mai ziceți? Dacă ați putea să lăsați voi un like în secțiunea de comentarii acolo, foarte frumos ar fi. Din partea voastră, a tuturor abonaților, am 20 de abonați. Dacă se poate să ajungem măcar până la 100 la finalul anului, mi-aș dori foarte mult. Găsim și noi ceva pe aici. Nu prea cred. Și încă o dată vă zic, puteți să-mi lăsați idei de hărți sau puteți să îmi ziceți să intră cu voi pe vreo hartă care e creată de voi, de parcurs, chestii și intru cu voi. Dacă vreți, dacă nu, treceți, vă faceți treburile. Credeam că e diamant, dar tot vreau să le iau să vă cer. Waterstone. Ok. Habar n-am. Și luăm și noi ăsta. Se ia direct. Bun. De unde am venit? Să putem ieși un pic. Și noi. Bro, nu! Prea top! Prea top, bă! Nu e prea top. Nu credeam că se va întâmpla așa ceva, să dai diamante fix pe aici. Ok, și... ce facem acum în cazul ăsta? Băi, dăm înainte? Practic așa ar trebui. Să-i dăm înainte, să închidem și noi chestiile astea pe aici. Să nu dăm de altceva. N-am chef să mor. Bă, da, diamante... La ce coordonate? Stați un pic. Nu, stați că m-am apăsat. Bă, de ce apăs pe asta greșită? Așa. 37. 38. Bro. 38.
Bro, nu mai înțeleg nimic. Lăsăm așa și gata. Ok, bine, în continuare. Dacă am găsit pe aici diamante, se pot găsi și mai în față. Sau, hai să-i dăm un pic mai jos atunci. Să punem și noi asta. Să facem într-un fel scară. Iar de aici dăm înainte. Și revenim când mai găsim și noi ceva. Deci, nici bine n-am mai mers un pic. N-am mai mers un pic și am dat aceste diamante. Pe unde mi le-a pus? În inventar. Ok, mi-am nevoie de 2 ca să fac și eu rost de 8. 8. Ca să putem să facem și noi upgrade-ul. Mai avem nevoie pentru a da upgrade-ul la ăsta, la Vizan, avem nevoie un pic de câteva diamante, de câteva gold, pentru că trebuie să dăm upgrade la maxim, pentru că dacă căutăm aici un pic pe pack, netherite, diamond, iron și gold. Avem nevoie de asta, iar după putem direct la diamond. Și foarte bine. Am zis că o să-mi fac full armoră și chestii, dar nu reușesc așa ceva. Deci revenim când găsim restul diamantelor. Deci n-am mai mers foarte mult, am făcut aici, am făcut și eu o dreaptă că era mers și am dat de treble. Băi, și am găsit din nou diamante, hai să vedem tot asta câte ies. Stau bine? Da. Zic că mai sunt și în jos. Nu mai sunt și în jos. Le luăm pe astea că oricum sunt foarte bune și așa. Atâta timp. Ok. Am 10 diamante, da. Uluitor. Căutăm că poate reușim în continuare să facem vreo și de una de asta de diamant. Mamă, mi s-a stricat asta și revenim. Bă, da, pe bune, bă, sap un pic și eu de aici până acolo. Bă, dă-te odată. Nu mai vreau să dau de diamante în continuu. M-am săturat de diamante, m-am săturat. Câte am? Am 14 diamante. Gold? Am în continuare. 1. Avem nevoie de 1. Și poate îl găsim și pe ăla. Că m-am săturat. Leu. Eu, ca să înțelegeți, opresc filmarea pentru că e posibil ca să vă plictisiți. Pentru că durează cam mult, totuși, într-adevăr. Durează foarte mult și asta e o problemă destul de gravă. Deci revenim când găsim ultimele chestii. În sfârșit aur, în sfârșit. Aurul vieții, aveam nevoie de tine, poate mai găsesc diamante pe acum, ar fi bine să găsesc diamante aici. Bă, după mine aș săpa în partea asta și aș da de diamante. Ba nu, în partea asta. Nici aici, aici, nici aici, aici. Săpăm un pic și găsim. Nici aici, aici. Bă, nu găsesc, nu găsesc, nu mai găsesc diamante. Am găsit prea multe, am stat câteva ore să caut. Încă gold. Bun, gold chiar mă ajută. Am nevoie de mult gold. Și eu stau aici cu voi să caut în mina asta, că poate găsim. Să luăm, să nu luăm. Era în capul meu. Și ce mai faceți? Ia ce aici? Ce e aici? Magara la Garaba. Dă-mi, te rog, o poțiune mai bună. Glowstone. Glowstone. Hai, nu vreau să mor acum.
Bă, eu nu vreau să mor acum. Ce era? Pe bune că am văzut ceva în spate acolo. Iară geoidă. Cât mai are? 7 secunde. Mă, deci ce oare ne ține în jumate de HP? Pentru că e posibil că lângă ea să se mai spawneze alți mobi. Și aceia mobi să ne omoare. De asta. Da, nu mai găsesc nimic, mă duc în aia mare atunci. Și o să trebuiască să-mi fac și un scut și o chestie și o trestie și o trestie de zahăr și o mâncare și o casă. Bă, casă nu vreau să-mi fac, vreau să-mi fac o dita mai bază unde să am toate fermele posibile care o să le fac cu voi. Poate o să fac și live-uri. Dar pentru live-uri trebuie să am nevoie de multă susținere. Pentru că vreau... Da, nu mai zic nimic. Vreau ce vreau să zic? Să facem la 20 la 30 de abonați, vreau să facem un live cu Minecraft pe seria asta, e cea mai importantă, și să jucăm și alte joculețe, în afară de Minecraft, Minecraft cu Gola, nani, bro, what, ce e ăla, Garamarara, sunt blocat, au, ajutor, Garamarara parara. Cocosintizi, baby Sizi. Și mănânc salată Caesar. Mănânc salată Caesar. Bă, eu n-am fost aici. Mersi de boost. Domnule Scheletroancă. Îl mușcă pe țancă. Bă, dar era bine dacă aveam chestia de Waystone sau Home. Am găsit diamantul. Bun, scapă. Nu scap cu viață de aici. O să mă omoare. O să reușească. Nu. Nu reușește. Slavule, domnule, scheletele. Scheletele slabe. Skibidi. Ok, dăm kill. Că n-am chef să mai stau. Mă dă direct aici. Ok. Aici am venit să punem și noi un pic ăsta la prăjit. Niște golduleanis. Trebuie să ne am niște gold pe aici. Imposibil să n-am. Așa, să le facem mai rapid. Și acum, în sfârșit, ce ai aici? Ce vezi? Ok, cred că să-ți dau, să nu-ți dau, să-ți dau. Nu le voi. Am mult gold. Am mult aur. Am multe de toate. Și de aici scot și diamantele. Facem așa. Primă de gold. După de diamant. Nu. E prea gigantic. Și mai vine ăla de netherite, dar ăla de netherite e greu rău să-l fac. Păi de asta... E bune că m-aș mai duce să strâng. M-aș mai duce să strâng niște diamante, să-mi fac și eu un hammer de diamant. Pe bune că m-aș duce. Să mă duc, să nu mă duc, să mă duc, să nu mă duc, să mă duc, să nu mă duc. Băi, nu mă mai duc și fac asta următoarea dată. Băi, eu zicem că... Și am o chestie pe aici, am destule chestii. Bă, o să las astea aici. Chestiile importante le las în partea asta. Bă, eu zic că e decent ce am făcut azi, ce am reușit să fac azi. Și ne revedem din nou
data viitoare sau să craftăm armor acum, să ne craftăm și noi full armor. Haideți că facem asta, să fie aici. Și, ca de obicei, n-am papauci, n-am papuci, dar îmi fac de gold. O să mergem poate următoarea dată și noi în Nether și avem nevoie de chestii. Ok, deci ne vedem data viitoare și vă rog să lăsați un mare subscribe. Mâine ne vedem cu următorul video clip de pe YouTube. Și puteți să mergeți să lăsați și un like, un subscribe la videoclipurile prietenii mele. Vă voi lăsa un link în comentarii unde puteți merge. Mulțumesc!